Era un mai mare respect cumva atunci pentru cei mai mari, în primul rând. Adică eu țin minte că eram copil de mingi la Faru. Eram copil de mingi. Și aveai o bucurie în tine știind că poți să-i arunci mingea lui... Când ne spuneau ăia, sunteți copii de mingi, azi juca Rapid Faru sau Steaua Faru. Pe l-am prins pe Lăcătuș. Juca Lăcătuș, l-am prins pe Lupu la Rapid. Când juca. Și stăteai la 6 metri. Stăteam acolo. Eu stăteam numai lângă, aveam locul meu, stăteam lângă banca de rezerve. Ca să vezi viața ce înseamnă. Îți dai seama, aveam, cred că 7-8 ani, eram copil de mici și a jucat la un moment dat România, cred că cu Cipru sau jucat la Constanța, nu mai țin minte. A fost un meci la echipa națională. 2000. Da, ceva de genul. Eu copil de mici. Pe filmare... 2-0? Nu mai țin minte exact cât a fost. Pe filmare, îți dai seama, tata mi-a zis, bă, vezi că ești copil de mici, noi trebuie să dăm flori jucătorilor ca ei să le arunce în tribună. La cine crezi că m-am dus să-i dau floare? Ionel Ganea. Bun. Care mai târziu, în 2007, stai cu el în cameră la Dinamo.